Toată lumea este adunată pe internet. Yay! Familie, haideți vă rog frumos în camera aici, pentru că trebuie să facem astăzi cel mai așteptat video de anul acesta. Adică... Nici chiar de anul ăsta. Păi, tu știi câte comentarii am primit? Noi am cerut 15.000 de likes pentru a face room tour cu camera lui Scarlett. Și când ne uităm pe internet sunt 25.000 și foarte, foarte multe comentarii. Așa că astăzi o să facem room tour la camera lui Scarlett. Amza, închide, el se uită la Focusat, la Video On Demand, ne uităm la frații Crat. Închideți televizorul puțin, acum trebuie să vorbim și de Focusat imediat. Închide. De pe Focusat se uită? Da, pe Focusat, da. Este o zi foarte frumoasă afară, este duminică, ziua în care noi filmăm acest vlog. Fetele au început școala, a început și Amza grădini, numai că încă nu a fost, o să meargă. O să înceapă de miercuri. Noi suntem bine, a fost o mulțumim, în caz de ne-ați întrebat. Da. A fost o vară faină. Melissa, cum a fost prima săptămână de școală? Nu a fost așa de intensă, pentru că știți cum e prima săptămână, nu prea faceți nimica, dar astăzi, de fapt mâine, o să începem cu adevărat. Deci, abia aștept. Asta zici că e o zi care de-a ta. Bun, eu zic să nu trecem mai departe la camera lui Scarlett până nu dăm un nou challenge vis-a-vis de like-uri. Dacă facem ce cameră mai vreți? 20.000 de like-uri, dacă facem la acest video, să facem turul cu camera lui Amza? Nu. Nu? Ba da! Camera lui Amza ați mai văzut-o, dar am eu niște idei creative și până se adună acolo like-urile alea, cred că putem să o facem. Ce zice Amza? Facem asta? Deci 100.000 de like-uri. Da, e până asta. Ești focusat? Ești focusat? Fii atent atunci dacă ești focusat. Focusat este aplicația care a redefinit televiziunea. Adică ai la un acces de un touch distanță sau de un buton de la televizor sau orice device, ai acces la toate canalele de televiziune. Testare 7 zile gratuite, poți să fii și în străinătate să ai acces în Uniunea Europeană. Ai și obligativitate contractuală doar o lună, adică dacă după o lună nu mai vrei poți să-l închizi. Iar astăzi vreau să vorbim despre librăria VOD, adică Video On Demand. Și anume că putem alege noi la ce să ne uităm, pot alege și copiii la ce să se uite și nu trebuie să avem o surpriză și fără reclame, bravo, și nu putem avea surprize din astea să apară ceva ce nu-ți dorești să apară. Hai că mai vorbim imediat despre VOD, eu o să vă și arăt puțin cum arată în aplicația și eu zic să ne pregătim pentru că avem de arătat o cameră. Tata, când a făcut planul pentru casă, ne-a întrebat cum vrem. Eu am zis că vreau dreapta, pentru că așa am în creierul meu. Avar n-am funcționez mai bine pe dreapta. Și după aia când am văzut că Scarlett are un geam în plus, am zis ok, fine, ok, este ok, nu prea contează. Foarte fain că tu o vrei pe aia, că eu o să am mai multă lumină. Deci al lui Scarlett e mai mare, pe bun, știți că tata zice nu, deci Melissa îți promit eu sunt exact la fel. Așa, adică Melissa a vrut-o pe aia, că eu nu am ales. Zis ok, atunci eu pe cealaltă. Dar care ți se pare că e mai faină camera? Camera asta sau cealaltă? Camera mea, din cauza că are două geamuri și e foarte luminoasă. Pare mai mare, nu? Da, și pare mai mare de la lui. Am făcut chestia cu piciorul așa, cu 1, 2, 3. Am numărat pe Scarlett, pe meu și erau la fel. Am zis lui, dar n-are cum, știți? Și după aia am zis că, aia e, mi-am luat țeapă, nu știu ce. Și după aia... Ce țeapă? Când ai ales-o pe cea mai bună cameră? Ascultați-mă, n-am terminat. Apoi când am făcut camera să fie mai eu, nu știu cum să vă zic, nu mai eu, mai pe gustul meu. După aia am realizat că camera lui Scarlett e mai Scarlett, adică are geam acolo unde nu deschide geamul și vorbește cu verișorii de afară și este mai luminoasă, habar n-am, parcă mea este puțin mai intimă, mai relaxantă, deci cred că am ales bine, nu știu, cu dreapta mea, eu zic că am ales bine. Scarlett este sirenă, ia uite. Haideți să mergem în camera lui Scarlett și să vedem, da, cum arată. Hai să vedem. Asta e camera mea! Cum este? Ce vedeți din ea? Stați că vă arătăm pe rând fiecare chestiune. Scarlett, te rog frumos să ți-o prezinți tu, pentru că este camera ta. Primul lucru și cel mai important, te rog să ne spui care este. Sunt inelele
Deci pe ăstea fac doar șmecherie, oricum o să vă arăt. Și face doar șmecherie și doar gimnastică. Mama când mi-a arătat WC-ul ăsta, Toaletă. toaleta asta, Aici trebuie să intervin eu puțin, să explic din ce cauză zice de ce. Zis, mama, dar ce fel de mobilier e asta? Și mi-a spus, uite, eu, nu că zice că e măsuță de machiaj. Și mi-a spus, nu e de machiaj, mă, e o toaletă, e mai mult. Știi, e de... Dar toaletă nu sensul de WC-ul. știam că trebuie șlefuită și vopsită și e superbă. Te felicit, Scarlett, că tu te-ai implicat foarte tare la vopsit. Nu am făcut-o eu singur, Da. ci de la început până la sfârșit ai stat lângă mine. Bravo! Asta este o mobilă veche care pe vremuri se numea toaletă. De-aia eu îi zic. Aici sunt niște LED-uri minunate. Eu am venit cu ideea să le lipim acolo. Eu am zis, mama, hai acolo, se potrivește. Foarte fain. După aia, aici este biroul. Și ador, este super drăguț. Noi inițial am proiectat ca aici să fie locul de birou, de asta am pus și lampa asta aici și cumva și Melissa în cealaltă cameră are birou aici, dar Mie place. Scarlett l-a tot luat, da, ți-ți place, dar Scarlett tot lua birou și l-a pus aici și atunci Sara a venit cu o idee super genială să dăm ăsta, cum îi spunem, pervazul jos și în loc de pervaz să punem un dita mai pervazul așa prelungit și uite, l-am transformat în birou și este o idee super faină. Guys, vă zisesem mai devreme despre prietenii noștri de la Focusat, voi știți că... Focusat! Voi știți că am mai vorbit despre ei, despre aplicația prin care tu poți să ai canale de televiziune direct pe telefon sau pe orice fel de device, televizor și așa mai departe. Dar acum, astăzi, aș vrea să vorbim specific despre VOD, VOD, adică Video On Demand, librăria prin care tu poți să ai acces la multe filme, multe feluri de programe, de cooking, de exemplu, documentare, National Geographic, History, sau Minimax, Nickelodeon, adică și programe pentru copii. Poți să ai acces așa într-o clipită la o librărie imensă de content. Contentul este pentru toate vârstele, de la Amza și până la străbunica, de la bărbați și la femei și chiar și pentru adolescenți. Și dacă nu ești focusat, mergi în App Store sau în Google Play și downloadează aplicația Focusat. Să vedem și cum arată pe televizor, dar deci avem Focusat App. Apropo, sunt foarte mulți din străinătate care ne-ați spus că ați descoperit Focusat App datorită nouă. Ne bucurăm foarte tare că aveți acces la toate televiziunea din România, doar așa dintr-o aplicație și asta e foarte fain. Mergem aici în librărie, Video On Demand, catalog, avem Focusat, Filmbox On Demand, National Geographic, The History Channel și dăm frumos pe The History Channel și ia uite ce documentare frumoase avem. Încă o dată un shout, de mulțumim prietenilor noștri de la Focusat și hai să continuăm turul camerei. Voi nu ați văzut ceva foarte important, la fel ca în camera Melisei. Sunteți gata să priviți în sus? Sunteți? Sunteți focusați? Hai, 2, 3 și... Eu m-am vrut să am plasa aia acolo pentru că îmi plăcea așa să stau pe ea. Ai dormit vreodată acolo? Da, de multe ori. Știam. Foarte confortabil. Cu verișori. Și cu verișori. Am făcut noi o surpriză acolo, dar o să vă arătăm pe vlog. Deci acum e timpul pentru surpriza aia și pentru încercarea luamța. Deci o să vă arăt ce am făcut. Ok, deci am astea de luat părul, doar că sunt pentru față, știți? Pentru față, așa că nu sunt așa de puternice, nu merg de obicei pe păr de picioare sau ceva de genul. Dar la Amza merge, deci o să vă arăt și o să încercăm astăzi. Pătura să mi-o Ok. bagi. Deci o să-i băgăm pătura asta în gură ca să nu țipe. Ok. 3, 2, 1. Nu știu dacă puteți să vedeți, aici are o linie și aici are o linie. Și el nu știu dacă puteți să vedeți, dar are păruț. Uite, cred că se vede, dar are destul de mult păruț. Aici are semn de naștere. Deci hai să-i arătăm la mama și la tata Ce ți-a că făcut Melissa? Melissa mi-a tras păr pe picior cu ceară, uite, aici
Nu glumesc, aici, aici, Ai mă, Mel, mă, pe bune? aici, Deci nu pot să cred. aici. Deci în partea de sus, bineînțeles că avem un hamac, l-am pus înainte să plecăm în Africa. De atunci este montat, dar nu vă zisesem. Iată că vedeți unde avem noi al treilea hamac în casă, dar până una alta. Iubi, hai că am vorbit eu prea mult și prea repede. Spune tu despre ce ai de spus. Foarte mulți dintre voi ați întrebat unde are Scarlett dulapul și exact, Melissa la fel. unde au dulapul. Așa că, haideți să vă prezint. Asta este o scară provizorie pe care am cumpărat-o doar cât să ajungă copiii sus. Așa e și la Melissa în cameră. Dar știți cum e cu lucrurile provizorii? Nu știu la voi, dar la noi cu lucrurile provizorii. Cred că, Melissa, să sperăm ca înainte să te măriți să schimbăm scările. Nu. Aici vrem să punem niște scări care să vină practic de aici începând, ca să nu fie foarte, foarte în pantă și scările să fie mult mai multe, să ajungi mai ușor. Și sub fiecare scară va fi gen un fel de dulap. Deci dulapul fetelor momentan este jos în dressing, noi avem 2 dressing-uri în casă și ne ajunge, adică ne încap toate hainele. Ambele dressing-uri, adică hainele groase și alea mai mari sau cămășile, rochițele avem jos în dressing-uri mai mari și după aia celelalte avem în celălalt dressing. Adică tricourile, pantalonii și restul. Partea de sus de hamac este cea mai utilizată de toți copiii care vin în camera lui Scarlett și mai nou aceste inele. În continuu se joacă pe inele. Când are musafir Scarlett, copiii nu dorm în pat. Are un pat acolo de 1,60 m pe 2 metri și toți dorm pe hamac. Mama a avut ideea să-mi iau asta și e foarte faină. Și am și niște leduri care sunt preferatele mele. Mereu pun pe roz că se potrivește cu toaleta mea. Scarlett, vreau să văd ce poți să faci pe inelele astea. Te arăt și nouă? Deci, Și eu știu cum să fac. Ia să vedem. Cum, știi cum să faci așa? Ai grijă. Uite, o chestie foarte tare de la Scarlett din cameră. După cum vedeți, ea nu are doar o fereastră ca la Melissa, ci o are și pe a doua. Iar a doua are un view super fain. Wow! Se vede curtea verișorilor și în depărtare se vede turnul bisericii. Este foarte fain view. Și mai fain view se vede de sus. Hai să mergem și sus, Scarlett. să vă arăt pe patul meu, care azi am dormit în el. M-am trezit așa cu o lumină pe față. Vai de ce fain era. Deci, și tu ai o dita mai fereastră de mansardă Velux. Și aici am telecomandă, te vezi? Pe ăsta? Sau pe ăsta? Ah. Și când nu mai vreau să mă trezesc dimineața, pun clasa asta, mă vreau în sus, că îmi place că Scarlett are cel mai frumos view din toată casa noastră. Aici se vede turla bisericii din Codlea, iar acolo este Poiana Brașov, iar aici, mai încolo, acolo sunt nori, se văd Bucegii. Aici este pătuțul tău, fain. Uite, ai loc suficient aici, Deci, fain. eu Și acolo ai hamacul. Tata, Poftim? deci eu știi cum dorm? Cum? Așa. De asemenea, și aici trebuie să pun aer condiționat la Scarlett, dacă când o fi, nu știu, la anul. Deci, hai să vă arăt aici cum dorm. Prima dată, peste hamac, îmi pun plapuma asta, știi? Și o mi-o pun pe și după aia îmi iau perna și stau așa și dorm și e foarte Ce fain stai tu în hamac acolo, ia uite cum se vede. Nu știu dacă ați observat acest pansament, dar nu am pățit nimic la lege, doar că mi s-a rupt unghia doar așa și nu-mi place cum arată, așa că da. V-am zis secret acum la mii de oameni. Acum că am camera mea, eu înainte aveam cameră cu Scarlett și dormim împreună. Și uneori încă mai dorm cu Scarlett, adică mai dormim în cameră la Amza cu bunii
toți 4 chiar. Și e fain când îi zice bunii poveste cu turtiță și deja știi pe de rost și eu zic și lui Amza. Pot să petrec timp cu Scarlett și mai doarme și ea pe la mine când nu vrea să doarmă singură. Ea nu prea doarme foarte mult singură în camera ei, încă zice că nu e pregătită, dar mă bucur că pot să fiu alături de ea. Mama m-a ajutat să îmi decorez camera. Mi-a făcut așa biroul, mi-a cumpărat asta, mama a zis unde să o pune. Ea și-a imaginat cum să fie aici, așa o zonă cozy. Ce vreau să vă zic vis-a-vis de camera asta este că este o cameră micuță, este și a Melisei, 3x4, practic 12 metri pătrați, ceea ce în general este o cameră micuță, doar că pentru că avem înălțime, cum v-am zis și la camera cealaltă, am ales să facem patul sus și asta a ajutat foarte mult și aici are ca un fel de living micuț în care ea poate să se joace cu prietenii. Ei îi place foarte mult să stea în camera ei, stă foarte mult și colorează și face tot felul de crafturi, este pasionată de crafturi, după cum vedeți. Are tot felul de carioti din toate felurile. Uitați, vedeți, da? Și așa și ce o cărticică, de aici poate scriu ceva. Și așa, da? Este pe albastră. Controc. Și cărticica este pe roz, atunci era pe albastru. Scrie tot. Să vă arăt. Da, asta a făcut-o ieri. Deci în fiecare zi face câte o chestiune de genul și petrece foarte mult timp la birou ei, împreună cu fetițele și verișoarele ei. Da. Eu aici am o colecție de carioci și de creioane colorate. Că am o grămadă. Și tu ești foarte pasionată de colorat. Și să desenez ambele. M-am gândit ca aici să fie așa un geam, ca eu și cu Melissa să putem vorbi. Știi cum le zicem? Hei Melissa, trezește-te, hai la școală! Da, nu s-a făcut, dar e ok. 2, 1. Foarte fain. Și uite la mine. Wow! Mai poți să mai mergi? Vorbesc, poate nu te ține și vin pe spate. Trebuie să vă zic neapărat și de ce am pus inelele astea așa. A venit Scarlett într-o zi și a legat ea funia aici de grindă și a început să se dea pe funie. Și când zic, Scarlett, ai legat bine funia? Ea a zis că da, a legat-o. Așa bine a legat-o că în timp ce era cu capul în jos, Am căzut. a căzut. S-a desfăcut nodul pe care l-a făcut ea și a dat cu capul de pardoseală. Nu râdeți? Noi acum zâmbim pentru că a trecut, tot a fost bine, nu s-a întâmplat nimic grav, dar a fost nasol, putea să se întâmple o tragedie. Și atunci m-am asigurat eu că este prinsă bine. Ok, deci Mama, du-te! Du-te! Doamne ferește, așa pe geam? Ce vreți să o las, bă? Trupii! Acum toți copiii vor pe inele și eu trebuie să fiu un fel de polițai care spune, gata, acum te-ai dat-o suficient, acum urmează Amza. După aia urmează Amza, depinde ce copii mai avem la noi și trebuie să facem ordine pentru că toți copiii vor să se dea pe inelele astea. Sunt faine. Le recomand. Chiar le-am văzut la cineva pe Instagram și direct m-am gândit la Scarlett și văd că nu doar Scarlett e pasionată. Ia uite, Amza, ce invenții mai ai tu, mami, tu? Aici este dulapul meu. Aici am cărți de citit, cărți de colorat. Aici e Lego-ul meu. Lego? Da, aici am Lego. Ia să vedem. Chiar este plină cu Lego. Știu că ești fană mare. Caiete, aici am penare, aici am toate amintirile, sunt chestii vechi. Ce mai pun? Și aici am tot felul, cretă, jocuri, usă de telefon. Scarlett, dar tu ești foarte organizată și asta e fain și e și foarte curată și eu vreau să te felicit că asta nu e că ai făcut tu chestia asta că urma să filmăm, ci așa arată sertărașul tău. Da.
Mm.